Hei, puii mei! Noi ne pregătim să plecăm în vacanță. Și m-am nenorocit. 7 zile. 7 zile. Nu o să fac nimic, o să beau, o să mănânc și atât. Cred că o să fie foarte distractiv. Lui iubita mea cred că este puțin teamă de cum voi reacționa pe acolo, dar... Nu? N-ai nicio treabă. Ce? N-ai nicio treabă. Aventura striga țara. 2 ore mai târziu. Cât facem până acasă? 3 ore până acasă, până la hotel. 3 ore. Deci după ce am... Cât a fost zborul? 2 ore. 2 ore. După 2 ore am ajuns în aeroport. Ne-am urcat în autocar. Măcar sunt bine. Și de acum mai avem 3 ore. Și ce ai zis că faci când ajungi? Păi de mâncat sigur nu o să mai reușesc să mănânc ceva, dar o să beau. O să beau. Hai de cap. Alcool? Rom cu cola? Rom cu cola. Așa, deci numele meu este Nica, iar eu voi fi ghidul dumneavoastră însoțitor până la hotelurile unde urmează să fiți cazați. În numele meu și al companiei Cristian Tour vă urăm bun venit și vă urăm o vacanță cât mai frumoasă. Deci alături de mine se află capitanul nostru, doar de el depinde cât de rapid și ușor vom ajunge, deci în semn de salut, haideți să-l aplaudăm. Deci, acum părăsim aeroportul internațional al Antaliei, el fiind al 3-lea cel mai mare din Turcia, după cele 2 din Istanbul. Temperatura aerului este de aproximativ 30-31 de grade, iar temperatura apei de 24 de grade. Și cât despre curs valutar, un euro este aproximativ cu 42-43 de lire turcești, iar un dolar aproximativ cu 38 de lire turcești. Să știți că aproape peste tot puteți achita atât în euro cât și în dolari. Însă dacă doriți să schimbați bani în moneda locală, vă recomand să o faceți la schimburile valutar oficiale, deoarece acestea oferă un curs mai favorabil decât cele din magazine. Și am ajuns la păpică, la popas. De azi iubirea mea. Ce băgăm? O șaormică? Ce? Shawarma, bia, shawarma. Shawarma. 1, 2, 3. No, two. 2, okay. Two shawarma. Hello, my brother. Welcome. Where from? Romania. Ce face? Face bine. Figo. Hmm? Figo. What? Beer. Beer, no beer, brother. Cola, Fanta. Ce vrei? Cola, Fanta? Two cola. There, everything water. Take it, eat. Pay together there. There. Okay. Abi, Abe? with potatoes? Potato? No patatas. No, inside. You don't have potatoes? No, just salad and the meat inside. Potatoes, no. This Turkish kebab. Yes, but you have there potatoes. But you finish, huh? You don't want to make some potatoes? Potato fish, right? Sorry. Okay. Yep. N-are cartofi. Bineînțeles că e scump. Aici am dat pe 2 supuri, 2 kebab, 18 euro. Da, da, e un popas unde vin toți turiștii prima dată. Deci rob de foame, n-ai ce să faci. Cum e? Așa. De foame acum. Decât să mâncăm chipsuri. Cam atât de aici. Mai vedem ce se mai întâmplă. Și după 3 ore am ajuns.
în față, dai. Utopia Hotel. This working camera? Yes. Hello, my Hello. name is Ahmed. Hello, Ahmed. Yes, please. Come on, let's go. Where are you from? Romania. From Romania. Yes. You know Hagi? Of course. Popescu? Of Gaziantep course. football director? Yeah, perfect. Vino cu acel. Așa arătăm după câte ore. Mâine facem și noi rută. Da, gata. Acum ajungem să mâncăm ceva. Și șlafăn. Ne vedem mâine dimineața. Pa! Bă, sunt gromaza aici. Bă, eu mor cu tine! Bă, uite cum te ține asta! Ia uite-o cu picioare! Ce încerci să faci? Haide, ieși, că vrea să iasă asta. Nu poți pe acolo. Dă picioarele pe lângă. Cum e? Ce faci acum? Haide, du-te încolo. Mergi de aici. Bamba! Мама, меня подожди, что ты меня Давай, мама, быстрее! Пойдем там танцуем. İyilik abi. Mai avem 1%. Nu știu, o să se închidă din secundă. Suntem undeva în Antalya. Nu știu exact cum se numește locul ăsta, dar e superb. Sincer, aș vrea să ies mai încolo, mai larg, dar sunt valuri. Și e puțin periculos. Periculos. Și nu știu. Dacă și pe lângă asta, în orice secundă, cred că se poate rupe o mare bucată de asta. N-am mai filmat de mult. Și acum... De ce n-am mai filmat? De ce n-am mai filmat? Nici am trecut.
Păi spune tu inima mea. Prin ce tu. răuri am trecut că ai zis că mor. Da, Cristina a mâncat ceva nașpa și s-a cufurit la stomac. A făcut o toxinfecție alimentară și nu ne-a mai ars de filmat, de nimic. Dar astăzi e bine și mi s-a luat de soare și o să ne ducem în centru. Cam asta e peisajul hotelului. Acum așteptăm să vină autobuzul ăla să ne ia, să ne ducă până, nu știu, cumva la șoseaua principală și de acolo o să luăm un alt autobuz. 20 de stații. Pe lângă panta asta, până jos, e ceva rău de tot. Hai, o cobor, dar la urcat e nenorocire. Și mai imaginați-vă că mai au până la șoseaua principală de încă 5 ori o pantă de asta. De undeva jos încolo. Și așa așteptăm autobuzul ăsta. Ăsta vine la din 10 în 10 minute și de fapt este autobuzul care te lasă direct la plajă. Înainte avea un lift, doar că liftul ăla nu le mai merge acum. Adică nu că nu le mai merge, doar îl modernizează sau nu știu, fac ceva. Și avea o pasarelă peste autostradă unde de acolo luai liftul și coborai direct pe plajă. Acum nu merge pentru că îl modernizează, cum am spus, și așteptăm autobuzul ăsta care vine din 10 în 10 minute. Uitați și piscina. Cred că vine autobuzul. Da, uite autobuzul. Asta este. Și o să vedeți oamenii care vin de la plajă. Uite, vedeți? Hello! Hello, Abi. Da, sunt bine. Thank you. Abi, let us at the main. Banane peste banane. Aici își lasă ei mașinile. Și nu-i lasă să-și parcheze scutere și mașinile. Și de aici începe drumul ăla de care vă spunem. Kilometri? Da. Mamă, și pe căldura asta Se par 20. fai de cap. Aquapark, eu din nou Aquapark și aici. Nu, aici e intrarea în Aquapark. În Aquapark de la fundul nostru. Da? Da, să se arăta pe hartă. Nu știu dacă se vede pe cameră exact, dar cât de abruptă e. La coborâre mai e cum mai e. Bă, dar la urcare fai de cap. Deci nu vreau să-mi imaginez. Cu siguranță nu o să facem asta. Și noi am mai experimentat urcări de astea. Mai am făcut. Da, ieri? Nu, alaltăieri. E rău. Alaltăieri am fost la o grotă ceva, la o oră de aici. Și ca să ajungi acolo trebuia să urci un drum plin de pietre și de nisip și de pământ pe 35 de grade. Și gata, am ajuns. Mi s-a părut scurt, nu? Și noi trebuie să luăm un bus de asta acum. Da, 02. 20 de stații. Da. You know this goes in the center? Alania Center? Yes. Okay, thank you. How much money? Lira, euro. Hmm? Euro, lira. Euro. Pagina 3 euro. 3 euro. Da, mi-am găsit la un apoi mei. Atât de ceasul nou. Nu, e stricat. E 6 și 1
23 de minute. Numai 20. Păi fără oprire în stație, iubirea mea. Băi, nene, aproape 18 minute și îți mai arată că trebuie să mai mergi 26 de minute, că nu știu unde e cel. Pe jos. Și cu 18 minute. Vom vedea. Ne-am îmbrăcat frumos, ne-am aranjat, ne-am parfumat. Mă lipesc ca... Nu știu. Și ăsta de lângă mine, imanul ăsta, o căldură m-a spart. E car și lui săracul. Mam, cât de mare e. Și am venit să încercăm eco în Alania. Hai, vină încoace. What's new? Asta e. Shake, Sprite, nu. Sprite Blueberry. Eu vreau. Vrei? Da. Ia-ți. Da, ia-ți de la normal, nu. Nu. Tu vrei? Nu, beau de la tine. 68 de lei. Bă, ești nebun? Puțin. Puțin? 1.700.000? Păi zi 68 de lei. 168 de lei. Ah, mamă, scump rău. Bă! Mamă, uite chestia asta. Asta zice că e Sprite cu blueberry sau ceva. Talent. Mamă, bun rău ăla. Răcoritor așa, nu? Da. Cartofii n-au nicio treabă cu ai noștri. Nu? Cartofii noștri sunt cei mai top de peste tot. Pa! Chestia. Ia să vedem ce e pe aici, prin bazarul ăsta. Mamă. Uite, training Adidas. E Adidas. Asta e Adidas, da, cum să zic eu. El Ia vezi. Ce nu e rău. Ia să vedem. Gentuța. Hai. Hello. Ia uitați. Ce căutăm? Căutăm o gentuță, dar puiul meu e într-un continuu concurs. Pe el nu prea îl interesează gentuța mea, îl interesează să iasă câștigător din negocierile cu... Caliți. Yes. Cam aceasta este atmosfera. Fake-uri ordinare. Da, uitați-vă un pic. Gen Toporul nostru râgâie de astea. e lux. Iau lumiți o căsuță de asta cu Louis Vuitton. Putem lua suveniruri. Îți place narghileaua? Nu. Avem două acasă, eu. Nici mie nu-mi place. Dar putem să luăm magiun. Aia ca să magiuni. Și pentru ce vrei să folosești magiunul? Nu, și să fie acolo. Să știu eu că e. Don't... That's different, bro. He's my uncle, hairdresser. Hairdresser. I don't need. You see, I don't have hair. What hairdresser? Maybe I need implant. Yeah, he can do that, no problem. Acum mergem în Portulescu. Mi-am cumpărat Nu-mi dau acolo. gentuța. Inima mea. Mulțumesc. Ce inima ta să-mi dai banii pe ea?
Te iubesc. Nu, e cadou. Nu! Așa, nu a fost vorba așa. De ce m-ai păcălit? Nu! Eu așa am crezut că e cadou. Uite ce frumos se vede. Dar cred că din port acolo se poate mai. Abe, dacă luam noi scooter de la început, să vezi ce ne plimbam noi pe aici, ce marfă era. Și în seara asta, datorită cui nu te plictisești? Mie, Abe, din cauza mea, a mea? dacă era după tine, noi mergeam mâine. Nu! Așa ai zis. Eu am zis să mergem astăzi pentru că mâine avem de făcut bagaje. Opa! Opa, opa! Uite, eu vă întrebai dacă stau gen și turci pe aici. Ăștia cred că nu mai turci. Bă, iubire, ce frumos. Ce? Auzi? Da. Da, mă, asta ziceam, că ei zic așa, se dau și... Mi-a văzut că ei tot zic că e shop-ul lor, că e... Hai să-ți arăt că e al meu, că pula mea. Nu dai de capul lor săraci, ei sunt... Dar eu chiar am crezut că ăla e al lui. Eu m-am lămurit din Istanbul, că am fost la 1. Da, deci ca să ne înțelegem, ne-a arătat un turc care are casă pe undeva pe acolo. Și eu chiar am crezut. Îți mă ia luați. Băi, abi. Nu dau nici... O, nu, nu. Ha? Nu. Am vorbit în turc acum. Ce? Nu dau nici... Nu. La urechile mele asta. Asta v-am zis. Exact asta a ieșit. Vrei porumb? Nu. Nici eu. Exact asta ne lipsește. Suavecito. Bun, Nu dau nici sun. La sun? Gulbashi? zici că e din... Din cine, mă? Aia, bravo. John Spin... John Spintecător. Nu, mă, cum îl cheamă pe ăla? John Wick. Pe piratul ăla. Jack Sparrow. Jack Sparrow, da. John Spintecător. Indianul talpăiut. Cum te prinde, cum te... Merhaba abi. Nasılsın? Im. No, thank you. Ce ai zis? Bine. Im. Ah. Și nasılsın ce? Ce faci? Ah. Bă, dar câta sunt astea, mă, frate. Vezi? Это очень хорошо. Нарканье, чики-чики dansez. Yes, sir, excuse me. Do you have 1 hour hotel now? Just a 1 hour night party. Bună dimineața și bine v-am găsit la un nou vlog din Antalya. Din Alania. Și este penultima zi. Bine, de fapt, teoretic e ultima zi, că mâine plecăm și nu mai e timp de plajă și... Din păcate. Și o să ne pară foarte rău că nu mai stăm la plajă, să nu mai putem să luăm tot soarele. Suntem foarte triști că e ultima zi. A fost prima noastră vacanță mai lungă împreună și a fost atât de frumos. S-a luat-o soarele, nu ne-a încojit, nu ni s-a făcut rău de la soare. Nu, a fost splendid. Totul a fost exact așa cum trebuie să fie. Și după toate treburile astea, în ultima zi stăm tot la soare. Și vom face valurile mari. Ia vezi.
După 3 ore de plajă, de stat la plajă în soarele ăla, ce-ai de capul meu? Am reușit să scap. Am reușit să o conving să mergem. Și asta au spus la toaletă și acum vreau să dau o fugă până aici. E ultima zi astăzi. Și eu n-am fost niciodată. Odată n-am fost. Să mă dau în drăciile astea. Mai vedem ce și cum. Ce putem să ne dăm. Cât de interesante sunt toboganele astea. Tobogane. Nu știu. Yes. Сейчас помоемся, мы сейчас не сходим туда, наверное. Ia să vedem. Capul capalec. Ia să vedem unde mergem noi. Hai, vezi că e talent. Ce mă face aici? Aha. Bă, e marfă, mă. Bine, e marfă. E pentru copii, da? E interesant. Piscine peste piscine, tobogane. Mamă, cât ai de urcat la toboganele alea, mâncați. Hai să vedem. Nu vă mai țineți. De ce trebuie să striceți lung ocupat? Ce e asta? Uite, se ia moțul, se pune aici. Am draci. Sunt supărat. Hai, revenim după ce vine și Cristina și ne dăm în prostiile astea. Uitați-o, a venit și nu vrea să se dea în nimic. Nu știe ce pierde. Stai să uite ce mă dau eu acum toate drăciile astea. Aia, pula, ce e asta? Bă, ce ați făcut, mă? Mai rog că îmi pute spatele, nu se întâmplă nimic să mă bat. Aaaa! Nu mă face! De ce râzi? Bă, dar știi cum? Merge în ce rău de tot. Da. N-alea vin mai cu viteză? Dar scările astea e jale. Suntem în aeroport, n-am mai filmat de pe drum. Eram foarte obosiți.